pernuța speriată și teribila noapte cu lună plină. Noaptea, cu mic cu mare, toată lumea doarme. Dinozaurul doarme, Dănuț doarme, avionul doarme și el. Până și ghiozdănelul doarme dus, obosit după o zi lungă de grădiniță. Numai pernuța nu doarme niciun pic. Pernuța nu doarme nu pentru că nu i-ar fi și ei somn ca tuturor, nici de cum. Ce bine o fi să te întinzi comod, să dormi și să visezi frumos cât e noaptea de lungă. Biata de ea, este prea speriată de întuneric să închidă vreun ochișor. Mișcă! M-a prins de picior! Se teme de umbre de tot felul, cel mai des chiar de propria umbră. Și mai mult decât orice, îi este frică de lună. Este ceva ciudat la această stea uriașă. Mai mereu stă cu nerușinare fix în dreptul ferestrei. Când arată ca un balon de argint, când seamănă cu o banană de aur. Și ce face pernuța noastră dacă nu doarme toată noaptea? Numără clipele până dimineață, bineînțeles. Le numără, le socotește, le adună, le calculează și oftează. Of, noaptea are multe clipe, într-adevăr, se gândește cu amărăciune pernuța. Uneori, atunci când nu e lună, numără stelele. O stea, două stele, trei stele, 9.993 de stele, gata! Chiar într-o cumplită, teribilă, îngrozitoare noapte cu lună plină, la ușă se aude un zgomot înfiorător și o umbră grozavă se lungește încet, încet în cameră. Biata pernuță încremenește, uită complet de luna cea mare din geam și nu are decât un singur gând. Unde să mă ascund de monstruozitatea de pe podea? Cu ochii închiși de frică, tremurând din toate cusăturile, sare repede din pat și se ascunde sub el, pericolul pare evitat. Inspira adânc, respiră ușurată, deschide ochii și... Vai, întuneric! Într-adevăr, sub pat era tare întuneric și atâtea mașinuțe și atâtea autobuze și atâtea camioane parcate încât nu mai aveai loc să pui picioruși de pernuță. Speriată, pernuța și ea inima în dinți, închide iar ochii și iese iute de sub pat. Trebuie să pot, sunt o pernuță curajoasă! Hop, hop, peste calea ferată, hop, hop, peste umbra înfricoșătoare și hop! Direct în dulap, doar o scăpa de atâta întuneric. Tremurând din toți năstureii, pernuța urcă cu greu pe primul raft. Pare să nu mai existe niciun pericol. Inspiră adânc, respiră ușurată, deschide ochii și... Vai, și mai întuneric! Într-adevăr, în dulap era și mai întuneric. Și atâtea pijamale, și atâtea șosețele, și atâtea cămășuțe împachetate, gata să cadă peste biata pernuță. Mai de mine, avalanșă! Și mai speriat acum, pernuța iese cu greu din grămada de hăinuțe, închide iar ochii și zdup afară din dulap. Imediat se ascunde sub masă. Oh, nu, tot întuneric! Dar nici sub masă nu scapă de întuneric. Repede se ascunde sub scaun. Vai, ce umbră lungă și agățată de scaun! Iute se ascunde după perdea. Aoleu, luna! La geam, mare, rotundă și luminoasă, luna se uită direct la ea. Unde să mă mai ascund acum? Da, știu, în cutia cu jucării. Plină de speranță, pernuța dă năvală și se aruncă în cutia în care jucăriile dormeau îmbrățișate și liniștite după o zi lungă de zbenguială și distracții. Uf, în sfârșit un loc mai bun! Fără întuneric, fără umbre și, cel mai important, fără lună! Respiră ușurată, pentru o clipă numai, pentru că toate jucăriile s-au trezit și mare gâlceavă începe. Unele bing-bang, altele buf-bong, unele cioc-cioc, altele pac-pong, unele clap-clap, altele tac-tac, unele wac-wac, altele pac-pac. Aoleu, ce mai tărăboi! Pernuța iese cu greu de sub un tractor vioi, dar nimerește imediat lângă un roboțel cu baterii noi și cu un chef grozav de joacă. Hei, ce ai cu urechile mele? La
lasă-mă! O, vai! Scapă cum scapă de roboțel și se trezește în brațele unui mamut, pe cât de voinic, pe atât de drăgăstos. Piata pernuță! Uf! Nu mai există nicio șansă să scap dintr-o așa mare și pufoasă nenorocire! De atâta zarvă se trezește și Dănuț, stăpânul jucăriilor. Merge la cutia din colț și își pune cu grijă fiecare jucărie înapoi la somn. Observă pernuța rătăcită și o scoate dintre jucării. Frecându-și ochișorii, întreabă somnoros. Oare ce caută pernuța mea în cutia cu jucării? Curios lucru, foarte curios. Dar pentru că era totuși tare somn, Dănuț se duce înapoi în patul lui. Și ia și pernuța. Sub păturica moale, în brațele micuțe ale lui Dănuț, pernuța uită de întuneric, uită de umbre, uită chiar și de lună. Și adoarme pentru prima dată și nu-i mai este frică de nimic. Somn ușor! Ai și tu o pernuță speriată? Să nu uităm niciodată că cel mai bun remediu pentru frică este o îmbrățișare iubitoare.